Shalom România și bun găsit la Mozaica! La început de an vă propunem un dialog muzical între generații, datorită căruia ne aducem aminte de frumusețea și profunzimea poeziei. Alexandrina Chelu și Florian Chelu Madeva sunt invitații speciali ai ediției de astăzi, într-un recital de sonete muzicale pe versurile unor poeți români de origine evrească. Bucurați-vă de muzică! Cântat din Manoelo Giudeo, scriitor evreu-italian din perioada Renașterii. Cunoscut și sub numele de Immanuel of Rome, este printre primii sonetiști ai lumii, alături de întemeietorii sonetului din țara natală, Italia, fiind contemporan și prieten cu Dante Alighieri. Ne bucurăm să fim în mijlocul dumneavoastră și ne simțim onorați să prezentăm, aș putea spune, o capodoperă a lumii evreiești. N-ai mai venit, nu mi-am pierdut speranța. Calutul pentru clopot eu te caut, răsună-n dulci pe umbre glas de flaut. Cuvintele măsoară noi distanța. Să mă prefac, e rândul meu că laud. Uitarea aceea pasă greu balanța. Stogolită strigăt aroganța, cuvintelor pălește, stau și n-aud. Sela, scriitor român-evreu, născut în România, a fost unul dintre directorii Uniunii Scriitorilor Români din Israel. În prezent trăiește în Israel. Amor falenă a porturilor negre, lumină parfumată a
tropicelor vaste. Gând lung și lin de rază, chinuitor ca marea și orizontul în flăcări, închis ca într-o capcană. Amor urban de umbre, pe străzi și cu reverbere, cu vorbe trăinuite, în moarte înmormântate, cu răsfoiri încete de albume inutile. Amor de după amiază, în vagi odăi închise. Amor cu miros aspru de lut și de sămânță, cu ierbile cât calul, în vara grea de grâne. Amor plâns în batiste sau râs domol în soare, cu piele albă fină sau mâini îmbătrânite. Amor rețea a lumii, în care prinși oameni dansează ca paiațe serioase și nebune. Max Blecher, romancier român de etnie evrească, poet născut în 1909, a murit la 31 de ani în 1938. În ciuda vârstei tinere, a lăsat în urma sa o capodoperă lirică. Casian, una dintre cele mai cunoscute poete din România, de origine evrească, a inventat, între altele, o limbă numită spargă, situație care îl intriga și pe Ion Barbu. Astfel am ales să interpretăm un sonet în această limbă. Limpezimea primului fior.
Veronica Porumbacu, o poetă extraordinară, o forță, traducătoare a primei feministe a Franței renascentiste, Louise Labé, decedată la cutremurul din 77. Târziu am aflat și noi, citindu-i opera, că era evreică. Când patimici mă țin, mă strâng în clește și la come ca șerpii mă înfășoară. Te chem cu forța ta elementar, iubire, vino și mă izbăvește. În mucezite ochnițe coboară și scoate-mă la zid dumnezeiește. Cu tot ce pe pământ se dăruiește, să nu mai știu de-o temniță avară. Te chem așa smerit ca pe o ze ce și-a lăsat tărâmul său în altul, dar știu că ești din lut o chintesență de duh bărbat, de duh copil, femeie, de panșinim pe sacra lor demență. Ești fericirea de a fi eu și altul. Maria Banuș, o poetă foarte cunoscută, inclusă în manualele școlare de limbă română, o altă figură marcantă despre care nu se știa că era evreică în rândurile cititorilor mult timp. Da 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 da. Fantastic e, aproape o minune. În mine geme o harpă strămoșească. Chiar veacurile vor să recunoască o inimă ce n-au putut răpune. Da, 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 da. Cetindu-mă, istoricul va spune, a smuls în sobră limbă românea. Accente de mândrie omenească, să nu-l uităm, abia a rămas strune. Da, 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 da. Căci inima mea străveche totuși nouă, adună limbi bogate la o și le topește-n patimi amândouă, și de-am ținut cu energie odată. Și de-am sculptat în bronzuri cu tărie, e că visez un vis de veșnicie. Samson Lazar Șaraga, poet și novelist român evreu, de la care s-a ales un sonet special, sonet introductiv, în care evocă iubirea față de neamul românesc. În mine geme o harpă strămoșească, limbă românească, limbi bogate la olaltă. Cu pumnii în buzunare, eu hoinăresc pe stradă, mi-am înnoit de acum și haina bleu marin. Mă-ndrept în fredonare sub cerul cristalin și-apoi din când în când, ei, recit câte o tiradă. Mă strânge un pic la fese, îs pantalon prea strâmt, urechile și nasul deja-mi sunt înghețate.
picioarele îndrăznețe, fug și ajung departe, leg și-mi ridic iar gluga, căci bate un pic de vânt. Mărșăluiesc pe semne vreo oră jumătate, de două seri într-una, destul pentru siluetă. Hai repejor acasă, ai obosit, măi frate, ești un sportiv, o, Doamne, scandesc cu voioșie. Iar când ajung acasă, mă plec peste chiuvetă, mă spăl cu apă caldă și plâng de bucurie. Adina Rosenkranz Herschkovich, scriitoare israeliană de limbă română, trăiește în Israel, este o autoare de la care am ales un sonet autoironic, în stilul autorului francez Arthur Rimbaud. Afișe albastre, galbene, verzi, roșii, o travă dulce a muștelor stupide. Ferești pe carne, antul le deschide spre a privi prin ele curioși. Voi zrențe de o zi efemeride, ca trâmbițați pe toți nesățioșii. De bani și glorii, pe toți virtuoși și toți târâitori de hlamide. Voi care pe ziduri vă iviți cu zorii spre a opri în cale pe drumeți și a pieri pe faceți voi cu numele celebre și unde duceți voi atâtea glorii? Alexandru Mirea este un autor român cu origini evrești, de la care am ales un sonet mai puternic, satiric. Însângerat de lanțuri și obezi, de vulturi sfâșiat, de jale adâncă, în cătușa de nemiloasa stâncă, la căpătâiul crâncenei amiez. Te-am viscole și în zăpezi, cu trupul ars de sete și de brâncă. Așteaptă osânditul, speră încă, și moartă pare lumea cât o vezi. Biet muritor, nemuritor și zeu zadaric, mai privești înspre Olimp, strigându-ți suferințele în timp, zadarnic blestem soarta, nenorocul. E focul omenesc, o, Prometeu, prin ce iubim, ne mistuim. Aurel Baranga, cunoscut mai mult ca prozator și dramaturg, a scris și poezie, de unde s-a extras sonetul Prometeu, un sonet puternic căruia i s-a adoptat o melodie în stil rock. Aștept să macin grâul la omoară și nu în cap la rând de atât noroc. În sat stau satele cu-ntregul rod și a nevoie lumea se strecoară. Bătrân, femei, târân și câte un plod, cu saci în car, cu straița subțioară,
porumb și grâne, iarna ce comoară. Dacă ar avea făină strânsă-n pot. Ne înfrățește grija-ntr acest loc, toți ascultăm cum plios că e pe scoc. Pârâul ține-l, Doamne, să nu sece. De la auzim și foamea nu mai trece și curg speranțe în cântecui. Toc, toc, un car plecă și în locul lui vin zece. Avram Steuermann Rodion, cunoscut ca medic ofițer, a luptat pentru armata română în primul război mondial. A murit imediat după încheierea războiului, lăsând în urmă o mărturie despre acesta, printr-un volum cutremurător, cuprinzând 139 de sonete. Volumul Frontul Roșu. Întoarce-te spre oameni trubadure, sporindu-ți al vieții scurt răstim. În mărmurită dincolo de timp, singurătatea e ca peste-i chip a răsădi. Tăcut și sterp vei sta cu ele asemeni, un alt olimp în urmă vei clădi. Purtându-ți spinte pașii printre seme, cu nați pilaștri noi suntem la final de ediție, ne revedem și săptămâna viitoare aici pe TVR2. Numai bine vă doresc! Shalom!